Foarte multă lume, atunci când ajunge în pragul alegerilor, este în căutarea de noi partide, noi platforme electorale pentru a își manifesta speranța în viitor și într-o viață mai bună. Și în căutarea acestor noi partide, și probabil că este o căutare explicabilă din punct de vedere uman, nu rare ori alegătorii din Republica Moldova greșesc. Vreau să mă refer în speță la ceea ce se numește astăzi Alternativa, un bloc electoral format din 3 partide. În fruntea acestui bloc se află partidul primarului Ceban, după aia este partidul lui Chicu, nici nu mai știu cum se mai numește acest partid, și partidul politic al lui Marc Tcaciuc, foarte bine cunoscut prin faptul că a fost mai întâi cardinalul de umbră al lui Voronin și a fost sfetnicul lui, după care a devenit deputat în Parlamentul Republicii Moldova, după care a plecat de la Voronin și atitudinile sale sau viziunile sale ideologice sunt vădit pro-rusești. Este un personaj care vine din zona tipică rusească fascistă și este un personaj foarte, foarte periculos. Dar se pune problema și întrebarea trebuie să o formulăm în felul următor, dar cine este Ivan Ceban sau Ion Ceban, cum îi place lui să-și spună? Foarte multă lume a fost eludată și a căzut în păcatul superficialității. Nu o singură dată am auzit oameni spunând, vai, dar pe timpul lui Ion Ceban Chișinăul a devenit mai frumos. Dragi privitori, cei care nu cunosc, vă spun o scurtă istorioară. Ion Ceban, atunci când a plecat de la Voronin, s-a transformat în socialist, iar după care s-a detașat și de Partidul Socialiștilor. Dacă țineți minte, înainte de alegerile la primăria Chișinău, a dispărut pentru aproape un an de zile unde a fost Ion Ceban. El a fost la Moscova. Ce a făcut Ion Ceban? A studiat experiența primăriei Moscovei pentru a o implementa în Chișinău. Și, dragi privitori, vreau să vă spun că la ora actuală primarul Moscovei este un oricare Sobyanin, de prin 2012, este prietenul și amicul lui Putin și este un om care ce a făcut la Moscova? În primul rând a schimbat, vă să zic, trotuarele, a tăiat spațiile verzi și se ocupă cu aceea că tot înnoiește și iar reînnoiește din nou trotuarele din Moscova, exact ceea ce face Ion Ceban. Nu o singură dată, oamenii se încântă în ce s-a transformat Chișinăul, cu toate că eu nu pot să înțeleg cum poți să te încânți de la faptul că Chișinăul este practic transformat într-un șantier și suntem martori cum trotuarele sunt renovate și apoi din nou stricate și iarăși renovate. Copacii frumoși, umbroși au fost tăiați, au fost înlocuiți cu niște puieți care încă nu s-au prins și nu fac umbră și în condițiile încălzirii globale cei care locuiesc în Chișinău au simțit cât de fierbinte a devenit asfaltul și trotuarele din Chișinău. Iar admiratorii de lespezi sau caldărâm de asta modern, desigur că greșesc foarte, foarte mult. Și Ceban s-a inspirat nu doar din maniera de a conduce cu un oraș, așa cum face Sobyanin la Moscova, ci și, desigur, că a rămas fidel acestui discurs rusesc. Dragi privitori, la alegerile din 28 septembrie nu votați blocul Alternativa. Este unul care chipurile este creditat cu faptul că va trece pragul electoral. Vă rog frumos, este un bloc rusesc, fascist, rusesc până în măduva oaselor și nu rămâne decât să regret că unii oameni de bună credință chiar cred în Ion Ceban și chiar au aderat la partidul său politic, dar eu cred că această greșeală va fi recunoscută de ei doar că va fi prea târziu. Iar noi, unioniștii, nu uitați că sperăm la unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru, pentru că aceasta este opțiunea fiabilă, viabilă, rapidă de a fi parte a Uniunii Europene și a NATO. De mai mulți ani de zile, tema Plahotniuc, Țuțu a ieșit în prim planul atenției publice. Plahotniuc urmează să fie extradat în Republica Moldova și eu cred că tot subiectul este unul fals în ajunul alegerilor, pentru că dușmanul intern care în Republica Moldova a existat mereu, din punctul meu de vedere, acest dușman a fost coloana 5-a, adică rușii, minoritățile, cei care votează împotriva locuitorilor autohtoni majoritari, împotriva românilor și împotriva occidentalismului. Dar apariția lui Plahotniuc după mulți ani de zile, după ce a plecat din Republica Moldova, desigur că strânește un interes mai mult de curiozitate, da? Cu toate că există tendința de a fi transformat într-un interes politic. În campania electorală se duce
ce o bătălie de idei. Sincer să fiu, nu urmăresc această campanie electorală pentru că consider că ideile mele și alegerile mele sunt formate de mult. Nu îmi pun întrebarea cu cine să votez. Niciodată nu am avut această capacitate de a oscila și așa mai departe. Pentru mine este foarte clar. Vot românesc, europenesc, occidental, euroatlantic. Asta a fost opțiunea mea de când mă țin minte. Așa am fost educată, crescută, formată și cu acest standard am participat și în viața politică activă. Iar curiozitatea cu Plahotniuc, ce va fi cu el, cum va fi pedepsit, cum va fi judecat, vai, ce lumea l-așteaptă, cineva se teme. Dragi privitori, o doctrină politică nu se construiește împotriva unei persoane. Dacă țineți minte, atunci când a plecat Plahotniuc, eu vă spuneam că o doctrină partinică politică nu poate fi construită pe cultivarea unei ure împotriva unui personaj politic, chiar dacă acesta a comis foarte, foarte multe greșeli. A existat și o hotărâre de parlament prin care s-a constatat caracterul capturat al statului și așa mai departe. Eu consider că ceea ce a făcut Plahotniuc fiind la putere, exact cu această manieră de a conduce un stat în devenire, a fost familiarizat și Voronin, el a făcut exact același lucru și a pus oamenii săi în toate instituțiile coercitive, a încercat să influențeze justiția, ba chiar a influențat-o. Același lucru a făcut și Plahotniuc și același lucru îl face și PAS astăzi în Republica Moldova. Pe timpurile alianței de guvernare E1 a E2, același lucru l-a făcut Filat atâta timp cât a fost un pic mai puternic decât Plahotniuc, după aia lucrurile s-au inversat și această bătălie interpersonală mai degrabă decât una politică adevărată este o realitate a Republicii Moldova, din care Republica Moldova nu va ieși prea curând. De aceea, eu consider că toate animozitățile, toate sentimentele astea de exaltare, vai, vine Plahotniuc, hai să vedem cine pe cine, ce va fi, vai, interesant, asta nu este interesant pentru mine personal. Pentru mine este interesant dacă Ucraina va învinge în războiul împotriva Rusiei, pentru că acum războiul a ajuns și pe teritoriul Rusiei, dacă statele UE și NATO și poate parțial Statele Unite vor fi capabile să înarmeze Ucraina până în dinți pentru a reporta victorie împotriva imperiului fascist al răului care este Rusia actuală. Asta este important. Iar chichițe de Plahotniuc, Țuțu, ofense care își aruncă în spațiul public partidele care au încăput în buletinul de vot sunt prea puțin importante. Oricum, votul va fi unul geopolitic. Din punctul meu de vedere, ar fi fost foarte bine dacă partidele rusești și finanțate copios de Rusia cu saci cu bani nu ar fi ajuns deloc să fie concurenți electorali, ar fi fost mult mai bine. Iar acum pericolul desigur că este mare, pentru că în concurența electorală, în competiția electorală au ajuns aceste partide rusești sau extensiunile lor și așa mai departe. Iar noi unioniștii știm unioniștii din Republica Moldova, românii din Republica Moldova, unioniștii luminați de bună credință, înțelegem foarte bine că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este salvarea noastră și este unica idee, unicul standard ideologic pentru care merită să luptăm. Polonia a fost atacată de un roi de drone rusești cu câteva zile în urmă, după care o dronă rusească a pătruns și pe teritoriul României, în spațiul sau în bula rusească de pe rețelele de socializare. Desigur că a fost aruncat fake-ul precum că aceste drone au fost trimise de Ucraina, pentru că Ucraina i-ar conveni ca dronele să atace Polonia pentru a convinge Uniunea Europeană să fie mai dură și mai drastică vis-a-vis de Rusia, ceea ce nu este adevărat. Acest atac a fost pregătit din luna iulie și adevărul este că aceste drone nu erau într-adevăr înzestrate cu explozibil, dar aveau un rezervor de combustibil care le-a permis să ajungă prin Ucraina, prin Belarus, în Polonia și din 19 drone au fost doborite doar 3. Știți foarte bine că au fost activate avioane sau au fost ridicate de la sol avioanele F-16 și 3 drone au fost doborite. Erau drone, cumva, drone fără explozibil, dar această provocare a Rusiei, desigur că a testat capacitatea NATO de a reacționa și, de fapt, Rusia își bate joc de
reacția care a urmat, pentru că în mod oficial nu a fost activat articolul 5 al tratatului NATO. Polonia a solicitat activarea articolului 14, ceea ce presupune consultații și intervenții benevole în caz dacă o țară membră NATO suferă un atac de acest gen. Vreau să vă spun că totuși neoficial, dar statele membre NATO au reacționat exact așa cum presupune articolul 5, pentru că au fost partenerii care s-au implicat, este vorba de România în primul rând, de Olanda, care au trimis avioanele sale și care au doborât 3 drone. Adevărul constă în aceea că de la sol au fost ridicate avioane scumpe și au fost utilizate mijloace de capturare a dronelor foarte, foarte scumpe pentru niște drone care nu costă mai mult decât 10-15 mii de euro sau dolari. În România, de asemenea, o dronă a survolat spațiul aerian al României, iar această dronă, după ce s-au ridicat avioanele F-16 în aer, a fost recondusă pe teritoriul ucrainean. Știți că există discuții în spațiul mediatic românesc, a intervenit și președintele Traian Băsescu. El a spus că dacă ar fi fost el președinte, ar fi ordonat neapărat ca această dronă să fie anihilată, să fie distrusă, pentru că e nevoie de o atitudine foarte drastică și dură vis-a-vis de aceste provocări ale Rusiei. Rusia nu înțelege decât forța ca armă prin care ea poate fi convinsă. Nu există niciun fel de negocieri, tratative, de pace sau de ce mai este atâta timp cât regimul de la Kremlin este viu. Și Rusia va continua să provoace, va continua să atace. Știți că țările baltice se pregătesc de război și uitați-vă că, într-adevăr, după acest atac cu drone, Polonia deja a trimis 40.000, repet, 40.000 de militari la hotarul cu Rusia și este gata să trimită forțe și în Ucraina. A reacționat și președintele Karol Navrotski, cel care, știți bine că suveraniștii din România îl susțineau, vai, omul lui Trump și nu știu ce. Uite că Navrotski și Tusk, Donald Tusk, premierul Poloniei, acționează de comun acord. Iar statele NATO, chiar dacă la prima vedere pare că tărăgânează, că nu reacționează cum trebuie, ba da, reacționează destul de bine, cu atât mai mult că și Trump în ultimele zile, inshallah, cum spun musulmanii, a declarat că Putin este agresor, Rusia este stat agresor, pentru prima dată a spus acest lucru. Se vede treaba că Trump se va întâlni cu Zelensky curând, cu toate că, sincer să vă spun, consider că Trump totuși s-a dezînflat, deci așa cum spun și americanii, este preocupat mai mult de treburile sale interne pentru că are o grămadă de treburi și cumva vrea să se spere pe mâini de ceea ce se petrece în Ucraina, spunând că acest război se petrece pe teritoriul Europei, Europa trebuie să se responsabilizeze, trebuie să-și majoreze cheltuielile pentru apărare și să nu aștepte că va veni America să le salveze. Și, într-o oarecare măsură, din punct de vedere logic, desigur că Trump are dreptate. Acum, dragi privitori, știți foarte bine că acest război pe care îl duce Rusia fascistă împotriva Ucrainei este unul modernizat, este un război al dronelor și Ucraina în acest sens a devenit poate cea mai expertă, cea mai puternică în tot ceea ce înseamnă confecționarea, construirea, conceperea inginerească a dronelor și conceperea mijloacelor de apărare împotriva acestor drone, pentru că într-adevăr nu poți cheltui mijloace de apărare antiaeriană foarte, foarte costisitoare împotriva, de exemplu, unor drone fake, o dronă care nu are explozibil și o dronă care special este lansată pentru a stoarce Ucraina de aceste capacități de apărare antiaeriană care sunt foarte costisitoare și care îi lipsesc Ucrainei. Ucraina are nevoie de armament. Germania la ora actuală, de exemplu, are 1500 de rachete Taurus, iar putea să-i dea foarte lejer și ușor aceste rachete pentru ca Ucraina să poată să lovească în inima Rusiei. Și apropo, sunteți la curent, în Rusia s-a declanșat o criză de benzină pentru că Ucraina, conștient, foarte corect, punctual, a ochit și a nimerit puncte strategice și mai ales cele care sunt legate de
stațiile de prelucrare a petrolului brut, de producere a benzinei, rafinăriile de petrol și în Rusia la ora actuală este și o criză de petrol, este criză de benzină și în Crimea și peste tot. Noi ne putem întreba, oare această criză ar putea să-i motiveze pe ruși să iasă la proteste și să dea jos regimul de la Kremlin? Nu cred, sunt foarte slabe aceste presupuneri pentru că probabil că trebuie să mai treacă ceva timp pentru ca rusul de rând să simtă că este gol frigiderul, nu că doar nu are benzină, dacă este gol frigiderul și așa mai departe, dar deocamdată la Moscova războiul nu se resimte, la Sankt Petersburg nu se resimte, de aceea știți foarte bine că toată lumea așteaptă ca și Moscova și Sankt Petersburgul să simtă că războiul se mută pe teritoriul lor, chiar dacă au răsunat explozii, deoarece dronele ucrainene ochesc și vizează întreprinderi din sistemul economic militar și aceste întreprinderi se află inclusiv în regiunea Moscova și în regiunea Sankt Petersburg. Trump nu mai vorbește despre sancțiuni, a venit cu un îndemn pentru Uniunea Europeană, spunându-i că ar trebui să reducă consumul gazelor și petrolului rusesc. Știți foarte bine că este vorba de Ungaria și de Slovacia. Slovacia consumă circa 10 miliarde de metri cubi de gaz rusesc, Ungaria 15 miliarde de metri cubi de gaz rusesc. Europa are alte opțiuni, poate să importe gaze naturale din Norvegia, gaze lichefiate din Statele Unite și în acest sens Trump desigur că are dreptate, pentru că Uniunea Europeană nu trebuie să aibă duble standarde. Pe de o parte să ajute Ucraina, iar pe de altă parte să nu încerce să se deparaseze totalmente de dependența de resursele energetice rusești. Aceasta este situația la zi, dragi privitori. Nu este deloc bună această atmosferă a ierei războiului în care am intrat. Noi ne dorim cu toții pace, dar pacea înseamnă în primul rând distrugerea celui mai mare inamic care la ora actuală amenință întreaga lume. Iar acest inamic, știți foarte bine, este Rusia imperială, Rusia fascistă. Noi, unioniștii și românii din Republica Moldova, trebuie să știm că pentru a ne apăra și a ne simți în siguranță, trebuie să realizăm unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru, pentru că această soluție cu adevărat este fezabilă și poate fi realizată, dar că ar exista curaj politic și dacă ar exista un discurs unionist politic foarte pregnant și mai cu seamă o masă critică a cetățenilor din Republica Moldova care să susțină acest curent de opinie.